Bonjour à tous! Aujourd'hui, on parlera sur les traditions de Noël en France. Bună ziua tuturor! Astăzi vom vorbi despre tradițiile de Crăciun în Franța. Dites-moi ce que le mot Noël signifie pour vous. Spuneți-mi ce înseamnă cuvântul Crăciun pentru voi. En France, on fête Noël le 25 décembre. Maintenant, on va voir comment les Français fêtent Noël en France. În Franța, sărbătorim Crăciunul pe 25 decembrie. Acum, vom vedea cum sărbătoresc francezii Crăciunul în Franța. Comme en Roumanie, toutes les familles décorent le sapin. Ca și în România, toate familiile împodobesc bradul. Dans les pays francophones est présente la tradition des marchés de Noël. Le plus célèbre d'entre eux est celui de Strasbourg, déclaré capitale de Noël depuis 1992. În țările francofone este prezentă tradiția târgurilor de Crăciun. Cel mai celebru târg de Crăciun este cel din Strasbourg. Orașul Strasbourg a fost declarată capitală Crăciunului din 1992. C'est le plus ancien marché de Noël. Est-ce qu'il y a des marchés de Noël en Roumanie? Écrivez-moi dans les commentaires. Există târguri de Crăciun în România? Scrieți-mi în comentarii. Un élément important, c'est le calendrier de l'Avent. Un élément important este calendarul de Advent. Le calendrier de l'Avent est destiné à faire patienter les enfants durant tout le mois de décembre jusqu'au jour de Noël. De cette manière, ils reçoivent une petite surprise chaque jour. Calendarul Adventului este destinat pentru a-i face pe copii să aibă răbdare de-a lungul lunii decembrie până de Crăciun. Astfel, ei primesc câte o mică surpriză în fiecare zi. En France, les chants de Noël font partie de l'ambiance des fêtes, mais on va voir très rarement devant chez vous une chorale. În Franța, cântecele de Crăciun fac parte din atmosfera de sărbători, dar vom vedea foarte rar un cor în fața casei. Et maintenant, on va passer au repas de Noël. Iar acum vom trece la mâncarea de Crăciun. Sur la table de Noël, on retrouvera généralement du foie gras, des truffes, des huîtres, du caviar, des coquilles Saint-Jacques et du saumon, et bien sûr, le tout accompagné de champagne. Pe masa de Crăciun vom găsi în general foie gras, trufe, stridii, caviar, scoici și saumon și, bineînțeles, însoțite de champagne. Le plat traditionnel reste la dinde au marron. Felul tradițional de mâncare rămâne curcan cu castane. Et le dessert traditionnel reste la bûche de Noël. Iar desertul tradițional este bușteanul de Crăciun. Apparu en France vers les années 1870, ce gâteau roulé, recouvert d'une crème au beurre aromatisée au chocolat ou au café, a la forme de ces rondins de bois qu'on utilise pour chauffer la maison. Apărută în Franța prin anii 1870, această prăjitură rulată acoperită cu o cremă de unt, cu aromă de ciocolată sau de cafea, are forma buștenilor de lemn pe care îi folosim pentru a încălzi casa. Et maintenant, quelques chansons de Noël. Iar acum, câteva cântece de Crăciun. Mon beau sapin, o brad frumos! Écrivez-moi dans les commentaires quelle est votre chanson de Noël préférée. Scrieți-mi în comentarii care este cântecul vostru preferat de Crăciun. Au revoir!